Ciao a tutti și bine venit la nou episodul de Clash Royale. Astăzi suntem din nou la Clash Royale, dar am făcut mai multe de live. Magical Chest, Legendary Card, bravo. Astăzi știu, nu sunt singur, sunt cu Steve Gangster. Ciao toți și abonați-vă la canalul Steve Gangster. Și nu face videoclipuri. Taci din gură! Na bine, astăzi vom face doi meciuri pentru Crown Chest. Să deschidem Free Chest plus 65 de ori. Un Inferno Tower și 8 Minion Horde. Ăsta e decul meu. Să vedem ce-mi câștigă. Da, am instalat din nou Movizen și vreau să fac din nou webcam. Și, de level 4. Deja. Vedea pauză. Și avem câștigat 3-1. O să vedem Magical Chest. Golden. Nu era nimica. Mai încearcă. Dunează. Mai avem o meciuri și putem să ne câștigăm Crown Chest. Haide cu legendară. Te rog. Da, pot să fac asta de level 9, dar nu am bani. Vă zi. Eu nu mai cumpăr gems. Și când sunt mai mare, când am un canal de YouTube mai mare, o să fac mai mult chest opening cu Magical Chest, Super Magical Chest și Giant Chest. O să primesc legendare și legendare chest și epic chest. Bine, să facem alt meciuri, vă dau pauză și ne revenim când am terminat. Avem pierdut din cauza lui Steve Gangster. Scuzați-mă. Dar să facem din... Nu are legendare. Dar are Battle Red. Și eu am. Atunci de ce nu ăsta mic? Dar nu am Golem, nu am Rage. Stai. Nu am Rage. Dar de ce nu ăsta? Că Stai. ăla are. Am Rage. Atunci de ce nu și ăla ai foarte mult? Dacă faci... Bine, facem altă meciuri să ne revedem. Bine, avem câștigat 2-1 din nou. Haide cu legendară. Noi doi, eu și Steve Gangster, nu știm care ce este. Silver. Da. E Silver Chest. Bun. Nu știu ce este. Într telefon, scuzați-mă. Că nu știu. Bine. Să deschidem Crown Chest. Să vedem. 424 de ori. De gems. Un zap, nu e bun. Mai avem epic aici. Da, avem epic. Care? Bun, Skeleton Army, am în deck. Cum e acolo încă o dată poți să faci Crown Chest? Pentru că nu mi-am jucat de mult. Bun, ăsta e tot. Donez, care. Și primești. Nu primesc. Dar pot să fac Hog Rider de level 5. Da, atunci fă. Și nu pot. Vreau să fac ăsta de level 9. Și bine. Bun. Sper că mi-a plăcut acest videoclip.
Mersi, salutare pe King Erwin. Bun. Sper că vă place acest videoclipul, dați like și abonați-vă la canalul meu. Shoutouts!